În cadrul programului au fost derulate vizionări de film, comunicări, dar și prezentarea programelor culturale care se vor desfășura în acest an în județul Gorj. La întâlnirea cu directorii centrelor de cultură au fost discutate mai multe aspecte de promovare a culturii tradiționale. Directorul centrului județean, Ion Cepoi, a declarat că o problemă care ar trebui rezolvată este cea legată de lipsa directorilor de cămine culturale. Peste 25 de localități din Gorj nu au angajat suficienți. Este o întâlnire anuală cu directorii de așezăminte de la nivelul județului Gorj, o întâlnire în care sperăm să punem la punct câteva dintre problemele reale, concrete, existente la nivelul culturii neprofesioniste în județul Gorj. Din păcate, nici la nivelul anului 2014, pe care îl luăm ca punct de referință, nu sunt toate localitățile acoperite cu personal în administrație culturală, mai exact sunt peste 25 de localități în care pur și simplu nu se vrea să fie angajați directori de cămin cultural. Din cauza lipsei de fonduri, cele mai multe cămine de cultură au rămas în paragină. Reprezentanții administrațiilor locale nu își mai dau interesul pentru modernizarea acestor clădiri. Este vorba de o doză de delăsare din partea unora dintre administrațiile publice locale în ceea ce privește starea fizică a clădirilor care ar trebui să adăpostească, nu-i așa, un cămin cultural. Este vorba de faptul că nu pot să priceapă, că nu întâmplător. Se numesc cămine culturale și nu altfel. Adică nu întâmplător, acum aproape 100 de ani de zile, au fost înființate asemenea așezăminte care trebuie să fie ca o casă pentru locuitorii comunității respective. Seminarul metodic numit Strategii și politici culturale în Gorj a ajuns la ediția a noua. De asemenea, astăzi a fost lansată Harta culturală a Gorjului, dar și revista Jiul de Sus și Portal Măiastra.